Ai între 15 și 18 ani și vrei să-ți vinzi virginitatea? Pune un anunț pe Mercador și îți găsești violator. Salut, ce mai faceți? Azi vreau să le răspund unor fani care au probleme de genul. Snacks, trec printr-o perioadă foarte grea cu prieteni falși care mă trădează. Atunci bagă-ți pula în ei. Păi eu cred că am 3 sau 4 prieteni care sunt prieteni și vreo 30 care se cred prieteni. Bă, prietenia e necondiționată. Pe scurt înseamnă sinceritate, respect și iubire. Dacă te-am mințit, e clar. De obicei îți dai seama care e prieten și care nu. Am trecut și eu prin perioade din astea de sinucigași din cauza prietenilor. Am avut persoana potrivită care să-mi bage mințile în cap. Mă rog, e rar să mai întâlnești oameni care să-ți fie pe bune prieteni și să nu profite de tine. Mai sunt unii care mă întreabă cum să-mi instalez Windows-ul. Bă, în pula mea, dar tu n-ai Google. Mai sunt unii care îmi zic: salvează-mi și mie filmul ăsta, te rog, că trebuie să-mi reinstalez Windows-ul și trimite-mi-l după înapoi, te rog. Tu te mă în pizda, mătii. Vă rog, nu mai îmi trimiteți mesaje de genul că Google e mai inteligent în acest domeniu. Ieri am primit o veste năucitoare. Celebrul actor Paul Walker a murit după un accident rutier grav. Și culmea, nu el conducea, era pasager. Porsche-ul în care era a luat un decor și a explodat. Rest in peace. Pace. Să trecem mai departe. Vreau să vă arăt ceva neinteresant. Mamă, ce jet i-a dat femeii. Era să cadă pe jos. Ești nebun? Păi, să bag pula. Ce fel de monstruozitate hepatică e coșul ăla? Mamă, dar stați că n-ați văzut nimic, să-l vedeți pe ăsta. I thought about putting a nail in the 4x4. That's my little brother. That's my little. Oh, it feels like cottage. Yeah. But look, it's all gone. Deci asta îmi trece orice limite, e cât un silos coșul ăla. Și după ce că și cameramanul era să vomite și să dea hepatită, moșul era foarte entuziasmat de coiul lui de pe spate și chiar făcea glume pe tema asta. Mă duc să vomit. Și acum vreau să vă arăt niște tehnici esențiale de luptă. Stilul tigru alb. Este un stil distrugător și se declanșează când ești în pericol. Stilul pacifist. Stilul criză. Un stil pentru amatori și cei care nu prea știu să dea cu pumnul. Stilul Ițio. Ultimul e un stil ieșit din comun. Se numește palma lugheza. Dintr-o singură lovitură poate să-ți mute ficatul în locul inimii, stomacul în locul coloanei vertebrale și probabil capul în locul curului. Palma lugheza. Și ca să vedeți ce om bun sunt, de-a lungul timpului am vrut să dau de muncă la niște oameni. Dar culmea, după multe încercări, am renunțat. Știți de ce? După ce că le dădeam absolut tot de-a gata, nu aveau chef de muncă. M-am tot rugat de ei și până la urmă am lăsat o baltă. Am pierdut timp prețios în care puteam să mă ocup de vlogul meu. Asta e dacă lumea preferă să stea pe șantier în loc să stea acasă și să facă ceva plăcut. Cam asta a fost. Pula mea, eu nu o să mă rog pentru succesul altora. Mulțumesc firmei care ne-a sponsorizat cu Canon-ul și dacă mai sunt firme doritoare de sponsorizare să mă contacteze. Camera a fost câștigată de Trușca Alexandru. Întrebarea pentru voi e ce premiu să dăm data viitoare. Cea mai bună idee va avea premiul său. Nu uitați să dați like, share și subscribe la canal și ne vedem săptămâna viitoare. Pa! Dar zi, mă, că filmez morții mătii și lasă-mă în pula mea. Deci asta... ce? Ești prost?